se iubesc de multă vreme. Am undată. Se iubesc de multă vreme și formează unul dintre cele mai solide cupluri din showbiz. Mihai Constantinescu și Simona Secrieru vin astăzi la testul iubirii. Este timpul să le aflăm secretele, așa că invităm chiar acum în platoul. La acces direct. Wow. Sărut, mâinile, bine ați venit! Bună seara! Bine ați venit! Iubesc, cum ai spus? Seara. Se iubesc de mult! Se iubesc, normal! Să rămână! Bună seara! Sărut, mâinile! Bună seara! Ce bine ați venit! Bine ați venit! Vă salut! Sărut, mâinile! Hai, știți că aici trebuie să vă despărțim un pic. Da, neapărat. La un moment dat. Aveți acolo un X pe X, Simona la fel pe X. Asta este un X. Da, un X fiecare cu X-ul lui, perfect. Și am și un X aici. Da. Perfect. Acolo e X-ul tău. Aici este. Ce faceți? De la excepțional în sus. Asta e bine. Evident. Trebuie să facem bine, nu? Normal, normal. Știți că prima întrebare este... În testul ăsta e... De când vă cunoașteți? De cât timp sunteți? Ca să vedem dacă... Ce șanse avem? Ce șanse avem? Dacă ne mai amintim, nu? Da, ne cunoaștem din 1995. Deci sunt 23 de ani. Da, 24. Deci nu-i prindem, nu. N-avem nicio șansă. O să, nu cred că avem întrebările potrivite. Dacă o să câștigem amândoi, ce facem? Faci tu pedeapsa? Facă pedeapsa, da, nu e problemă. Mâncăm fiecare câte o prăjitură. Ar fi bine. O să vedeți ce pedeapsa, nu e chiar așa. Dacă ar fi așa simplu. Gata. Să începem, atenție. Întrebare pentru Mihai despre Simona. Este adevărat că Simona își dorește să îmbrace rochia de mireasă? Adevărat sau fals? Adevărat sau fals? Fals. Ia să vedem. Fals. Fals, cum Simona? Fals. Cine a spus fals? O voce. Așa din ete. Da, asta am mai spus-o, că nu m-am visat niciodată mireasă, sunt îmbrăcată în rochie de mireasă. Nici eu, nu te uita la mine. Păi era așa la mine, m-am zis. Și nici Mihai, da. Așa. Înseamnă că am avut un răspuns, am debutat. A debutat, păi da, după 23. Da. De capul. Eu atât am, 22 spre 23, în fine. Ia. Întrebare pentru Simona despre Mihai. Este adevărat că lui Mihai îi place să doarmă pe partea dreaptă? Din câte știu eu, el doarme pe burtă. Asta nu știu. Deci adevărat sau fals? Cred că e fals. Ia. Hai să vedem. Doarme pe burtă. Fals. Deci pe burtă, nu știu. Eu nici măcar pe mine nu mă știu atât de bine. No, normal că mai corect, da. Și știi ce faci prin somn. Abar n-am. Trebuie să întrebăm pe Antonia. Nu, n-are sens, vă rog, nu faceți asta. Întrebare pentru Mihai despre Simona. Este adevărat că Simona își dorește cadouri scumpe? Wow. Fals. Nu. Ia. Ce cadouri? Cadourile din suflet sunt alea fals. Mai mărunte. Răspuns corect. Bă, fals. Mai pregătiți setul ăla de întrebări grele. Exact. Hai alea grele. Acasă. Da. Simona, alea nu. cu brandul. Diamante, nu cu... Nu. N-am. N-am. La fel ca noi, nici noi nu suntem materialiști. Da. Deși ne place un pic aurul, dar nu are ce să... Okay. Mai ales ție, da. Mai bine, o prăjitură, un trandafir. Foarte frumos, și eu cred în asta. Trandafirul e trandafir. O plimbare frumoasă în doi. Da. Întrebare pentru Simona despre puberul. Întrebare pentru Simona despre Mihai. Este adevărat că Mihai plânge la unele filme romantice? Sincer, nu l-am văzut, dar probabil că plânge. Eu plâng la filme, uite, ca să fiu sinceră. Așa, lăcrimează. Deci, hai să zic adevărat. Bun. Adevărat, zic și eu așa, la plesnal. Bun. Eu vă dau cuvântul de onoare că plâng adevărat. Și la desene, să nu vă schimbați părerea despre mine. Eu plâng și la reclame. Eu la publicitate atunci, ca să o plusez, la horoscop. Mihai? La reclame? Nu, la reclame. La filme, nu, eu plâng la reclame. E chiar la reclame, nu. Dar la reclame. Sunt alea frumoase de Crăciun, așa. Fai, cu urșia polar de s-arunc să... la mic, ce drăguț. Dar la filme? La filme, da. Eu la filme la anume plâng. Filme și îmi vine să plâng la acele momente când văd că animalele sunt chinuite. Da, îți amintești așa un film care te-a impresionat în mod deosebit? Gladiatorul, inima neînfricată, Braveheart. Nu știu să vă spun acum, dar în orice caz știu că mi-am dat seama că plâng, da, și că nu mă pot abține și mi-am dus aminte că și tatăl meu plângea la fel. Doamne, eu ultima dată am prins acum 2 săptămâni la Bohemian Rhapsody, deci am plâns de cum a intrat genericul, deci așa ceva și nu există. Și eu am plâns când și-a ras Freddy Mustața, am foarte plâns frumos. Ceva. Okay, vă recomand, dacă vreți o porție de plâns, mergeți la Bohemian Rhapsody, super film. Să-l văd și eu cum plânge. Da, exact. Fai de cap. Și cu muzică. Întrebare pentru Mihai despre Simona. Este adevărat că Simona i-a plăcut de Mihai încă din copilărie?
Ce spui tu? Adevărat că Simonei i-a plăcut de Mihai încă din copilărie? I-a plăcut de tine încă de când era puștoică? Da. Adevărat, nu? Adevărat. Ia să vedem verdictul și apoi să ne detalieze Simona. Detalii. Simona, da, i-a mărturisit de multe ori, de la grădiniță. Dar ce? Mă rog, îl vedeam la televizor, era înconjurat de copii și am spus, uite, mami, de el îmi place tot timpul cu copii. Și ce cânta? De la O lume minunată, nu? Da, O lume minunată, Haideți la joacă, nu mai știu ce cânta pe vremea aceea. Da. Cam asta. De toate. Da. Bun, v-am, până acum am avut nicio greșeală. Da, nu știu, eu v-am zis că... Zi, Bubero, întrebare grea aia cu... Vine acum, nu? Întrebare pentru Simona despre Mihai. Este adevărat că Mihai se teme de singurătate? Wow. Hai că am găsit-o pe aia. Măcar așa, asta e așa mai abstractă, poate. Da. E adevărat. E adevărat? Nu cred că e adevărat. Deci nu, fals? Cred că e fals, da. Yeah. A jucat, asta a făcut asta pentru noi, știa exact răspunsul. Ne dați pe fals. Da. No. Fai de cap. Eu mă tem de... Da, foarte ok. Uite, asta nu știu pe bună. Eu mă tem de singurătate. De asta mereu în casă la mine era tabără, de când eram copil. Da, următoarea întrebare. Întrebare pentru Mihai despre Simona. Este adevărat că Simona nu o să greșească nicio întrebare în seara asta, da. Este adevărat că Simona este prietenă cu Mihaela, a fost tata soție? N-am pus eu întrebarea asta, n-am făcut-o nici Simona, jur. Adică nu... Da, știu eu ce să-ți răspund. Dar sunt adevărat relații normale. Fals? Adevărat sau fals? Nu, deci sunt prietene sau nu sunt prietene, în sensul ăsta? Nu, e fals. Deci e fals, ok. Adică se... Hai să vedem verdictul. Da. Fals. E fals. Răspuns adică vă corect, știți, vă înțelegeți, dar nu? Avem relații bune, dar până la prieteni... Evident. Da, era chiar puțin dubios. Următoarea întrebare pentru Simona despre Mihai. Este adevărat că la un moment dat Mihai s-a gândit să înfieze un copil? Să înfieze... Îi plac copiii foarte mult, dar cred că mai mult și-ar fi dorit să aibă copilul corect lui. Nu? Uite, ia-l pe Dominic, a venit la mine. Dominic, uite, Dominic? Te las. Dominic? A plecat, a fugit copilul. Gata. Copilul, că s-a pe Achim l-am vândut, te-ai pus pe internet, dacă vreți vi-l lăsăm. Glumă. Deci, Simona, adevărat sau fals? Fals. Hai fals. Să vedem verdictul. Fals. Mare, și nebunule, faci niște glume. Bun. Și aș și răspuns că, de fapt... Ți-ai dorit copil, mă rog, un da, copil natural. Da, am vrut să am copilul meu. Uh-huh. Măi, puberul, tu nu vrei, măi, copil. Ok. Următoarea întrebare. Pentru Mihai despre Simona. Este adevărat... Și tu vrei, mă? Ok. Este adevărat că după ce artă Simona face primul pas spre înfăcare? Fals. Fals? Da. Ia. Adevărat. În sfârșit, Dumnezeu există. Yes. Mamă. Bun. Famă, cât... Nu ne bucurăm, nu ne bucurăm de rău, dar... Dar speram în sensul că să nu fie blant. Și acum cine? El... Dacă rămâne, el mai avem, stați mai pic, avem, pic, mai avem o întrebare. Cine dar cine primul pas? Primul pas? Dacă... Facem întâi, dar bun, eu cred, eu zic eu, că de... Că eu. Dar în general femeile sunt mai împăcitoare, așa, da. Mai diplomate. Adică mai... las mai mult de la exact. Mine. Exact. Ați auzit, da, fetelor? Fetele să facă primul pas. Și băieți întotdeauna... Ce să fac? Un pas înapoi. Un pas înapoi. Al patrulea și tot așa. Și băieții fug. Da. Nu. Păi eu la fug. No. Întrebare pentru Simona despre Mihai. Este adevărat că lui Mihai nu-i place să poarte verighet? Asta știu de mult. Da, nu-i place, nu are perichet. Păi și există și fete. Da. Uite. Deci e adevărat, da? Da, e adevărat. Yes, tu ai pierdut. Adevărat. Adevărat, deci... Păi nu-mi place. Da, e adevărat. Eu l-am pierdut. De ce te... Hai să vedem, ne gândim la pauză cine a pierdut. Da, nu știu, tot timpul am senzația că e ceva aici și mă agăț în ea. Aha. Niciodată, lui îi plac ceasurile, verighetele nu. Bine. Din păcate, la starea civilă nu dau ăștia ceasuri. Mamă, nu era da. Rolex. Uite. Cum ar fi? Exact. Da, ia-ți Rolex-ul, stai de viață, că casă de viață. Da, nu, n-am reușit. Mă rog, am reușit, bă, am reușit, dar slab, foarte slab. S-a prefăcut că nu știe casă. O să face o pedapsă.
Da. Să... Dacă asta e situația, o da, fac. Ce exact. Să faci? Trebuie să faci. Asta e, dacă am salvat-o pe Simona, că asta e. Yes. Bine. Da. Facem un calcul? Da, păi ce să mai facem calculul, că știm. Dar eu zic așa, să ne pregătim un pic cu pentru pedeapsă. Pedeapsa, nu? Da, luăm. Avem nevoie de publicitate. Aduceți masa cu tot cu ferăstru. Un pic de apă, că poate că au emoții, că cine știe ce... Drujba! Întrebări și imaginau ei că o să le punem noi, dar au fost foarte simple, nu? Foarte, foarte simple, dar pedeapsa nu este simplă deloc. Prea simplă. Publicitate și repede. Tacem la Simona și la Mihai și ați aflat deja că Mihai a pierdut. Da. Asta ai pierdut, ai pierdut, asta ce să mai faci? Asta, asta e, oricum. Și avem și o pedeapsă. Așa sunt noi, bărbații, oricum, ce dăm în fața femeilor. Cu da. Siguranță. Hai să vedem ce pedeapsă trebuie să facă Mihai. Pedeapsa este foarte simplă, de și fapt. Și foarte drăguță. Mihai, trebuie să faci o declarație de dragoste. Dar nu așa oricare. Aha. Dar săsăit. Asta, ceva de tine. Sau ceva peltic, dar săsăit este... Draga mea Simona, cântată. Nu cântată, nu, o declarație. O declarație. Vorbite. Gata, începem? Da. Simona. Auzi, dragă Simona, de bucurie că sunt aici împreună cu tine, trebuie să-ți fac o declarație săsăită. Eu te... Mai săsăit, nu pelticit. Mai situația este următoarea. Uite-te aici, aici la cameră, aici este. I love you so much. Mai detaliat un pic? Și mai pe detaliu. Dimineața, prânz și seara. Bine, bine. Păi mai bine. Eu zic, dar nu mai spun nimic. Eu eram susținută când eram mică, puțin așa. Păi da, asta era un semn. Da, da.